Dacă ar fi să ne întrebăm cât de tare incomodează Gregorian Bivolaru anumite cercuri secrete ale politicienilor români aflați la putere, am putea găsi destul de simplu răspunsul, numai gândindu-ne la câte nelegiuiri și încălcări flagrante ale legii a făcut până acum poliția, procuratura și justiția română în ultimele decenii numai pentru a-l vedea închis. Timp de peste 30 de ani, membrii de frunte ai conducerii românești au urmărit cu înverșunare să-i transforme viața acestui om într-un infern. În pofida nelegiuirilor făptuite, rezultatele obținute n-au atins însă nici pe departe scopul scontat. În schimb, eforturile lor ilegale, dar pline de zel, au dat roade cu Mădălina Dumitru, o adolescentă căreia i-au transformat viața într-un adevărat calvar și pe care, fără nicio dovadă, au considerat-o o presupusă victimă a lui Gregorian Bivolaru și o târăsc de 8 ani de zile prin tribunale. O adolescentă căreia i-au furat cei mai frumoși ani din viață, transformându-i în închisoare propria casă, din care iese a rare ori de teamă să nu mai trăiască teroarea pe care a fost nevoită să o îndure de-a lungul acestor ani. Și toate acestea în numele cărei realități, cărei justiții, cărui adevăr. Prin declanșarea acestui proces și prin modul în care a fost gestionat de către autorități, clienta mea a fost lovită în relația ei cu familia, cu prietenii, cu școala, cu societatea, fiind în prezent într-o stare permanentă de frică accentuată, anxietate și chiar depresie. Singurii și unicii vinovați de această situație sunt procurorii și judecătorii, care au declanșat și instrumentat acest caz cu profundă rea credință și în mod total, dar total ilegal. Practic, în urma acestor 8 ani de calvar, se poate concluziona că pentru Mădălina, care nu a fost niciodată, dar absolut niciodată victima lui Bivolaru Gregorian, statutul ei de parte vătămată este numai în raport de organele statului, procurori, polițiști, lucrători SRI, judecători. Și în niciun caz, ea nu este parte vătămată din pricina vreunei persoane fizice, a asociației MISA sau a vreunei alte organizații non-profit. Apogeul nedreptăților și ilegalităților la care a fost supusă Mădălina Dumitru în cei 8 ani de când este nevoită să participe la procesul intentat lui Gregorian Bivolaru a fost atins de magistrații celui mai înalt forum al justiției române, Înalta Curte de Casație și Justiție, unde a fost judecat recursul procurorilor în procesul lui Gregorian Bivolaru, deși acesta fusese deja achitat de 2 instanțe judecătorești, cea de la Sibiu și cea de la Alba Iulia. De ce domnii judecători de la ICCJ au gestionat ilegal și abuziv cauza? În primul rând, pentru că dumnealor nu s-au comportat ca o instanță de recurs. În dreptul nostru românesc, instanța de recurs, care de fapt este a 3-a instanță ca și ierarhie, după judecata în fond și în apel, are doar obligații de cenzură din perspectiva respectării legii cu ocazia pronunțării hotărârilor anterioare. Conform prevederilor legale, instanța de recurs nu are dreptul să administreze probe noi după bunul sau plac. Astfel de eventuale probe nu se pot depune decât dacă acestea au o directă legătură cu misiunea instanței de recurs, a cărei sarcină este să verifice legalitatea hotărârilor anterioare. Știați că există instanțe europene de recurs în care părțile nici nu trebuie să fie prezente în sală și maxim pot fi consultate în scris cu privire la opiniile dumnealor? Ori, în fapt, ce a făcut instanța de recurs? În mod aleatoriu și-a ales anumite elemente de probatoriu, îndelung discutate și analizate de fapt de instanțele anterioare și le-a pus pe tapet într-o manieră profund ilegală. În mod ilegal, judecătorii Curții Supreme au permis parchetului Înaltei Curți să aducă la ultimul termen de judecată, ca o așa zisă probă, autorizațiile de interceptare ale unor presupuse convorbiri telefonice dintre Mădălina Dumitru și Gregorian Bivolaru, după o declasificare ad hoc a acestor convorbiri, care fuseseră considerate secret de stat timp de peste 8 ani. De ce este profund ilegal și abuziv acest comportament al judecătorilor în altei curți? Pentru că în loc să constate diligențele depuse de instanțele de la Sibiu și Alba Iulia pentru desecretizarea acestor autorizații în decursul celor 7 ani, au acceptat ca la ultimul termen de judecată parchetul ICCJ să scoată din mânecă aceste autorizații, chiar și fără documentele aferente necesare care le-ar fi putut da o mai mare aparență legală. Aceste documente, considerate până mai ieri secrete de stat, au fost aruncate în joc în ultima zi a procesului, numai pentru că s-a mizat pe realizarea unei presiuni asupra instanței, dezvăluindu-se astfel
forțele și interesele oculte aflate în spatele lor. Și aspectul cel mai grav, în contextul depunerii acestor autorizații de către parchetul recurent la ultimul termen de judecată, instanța nu a creat posibilitatea clientei mele de a se apăra și de a discuta în contradictoriu această probă sosită peste noapte la dosar, abia la ultimul termen în faza de recurs. Trebuie să observați ce conotație absurdă capătă noțiunea de apărare din perspectiva clientei mele, pentru că, în mod normal, Dumitru Mădălina nu ar trebui să fie în situație absurdă să se apere în raport cu niște așa zise dovezi, care, iată, sunt utilizate de magistrați cu rea credință atât timp cât ea permanent a negat timp de 8 ani că ar fi avut vreo relație sexuală sau de altă natură cu domnul Bivolaru Gregorian. Timp de 8 ani, Mădălina Dumitru a negat permanent că ar fi întreținut vreodată relații sexuale cu Gregorian Bivolaru. Ea și-a retras declarația din 18 martie 2004, care i-a fost dictată de procuror și pe care a fost apoi nevoită să o semneze sub amenințări și șantaj, imediat a doua zi. Mădălina a depus numeroase memorii și plângeri împotriva procurorilor anchetatori, a dat inclusiv declarații în presă, la televiziune și a negat mereu existența vreunui raport sexual sau de altă natură cu Gregorian Bivolaru. De altfel, declarația ei în calitate de martor, dată în fața instanței judecătorești din Stockholm, a constituit unul din motivele principale pentru care magistrații suedezi i-au acordat lui Gregorian Bivolaru statutul de azilant politic. Cum este posibil ca judecătorii supremi din Stockholm, să nu uităm că toți sunt profesori în universități și mulți dintre dumnealor doctori în drept, au constatat cu atâta rapiditate și ușurință care este adevărul în acest caz? Cum au putut dumnealor ca să observe cu atât bun simț care este realitatea în acest caz, iar în schimb, în România, Mădălina Dumitru este obligată să lupte, să se apere împotriva autorităților și a unui proces absurd, lipsit de orice urmă de justiție și preocupare în aflarea adevărului? Iată concluziile la care au ajuns judecătorii supreme ai Curții din Stockholm. Mădălina Dumitru a creat impresia unei persoane demne de încredere și informațiile date de ea despre circumstanțele arestării și interogării ei din 18 martie 2004 sunt susținute cu dovezi certe din alte investigații. Informațiile furnizate de către Mădălina Dumitru șubrezesc serios credința în acuzația formulată împotriva lui Gregorian Bivolaru de a fi abuzat-o sexual. Ilegalitatea majoră a Înaltei Curți constă în audierea efectivă a Mădălinei în faza de recurs, audierea părții vătămate în această fază procesuală nefiind posibilă. Toate acestea, eludând complet normele legale, magistrații Curții Supreme au audiat-o pe Mădălina imediat ce a început ședința de judecată. A fost intimidată și plasată într-o situație de inferioritate și de umilire, atât direct cât și indirect. Indirect pentru că magistrații au avut un comportament ofensator prin limbaj față de mine, ca și avocat ales al Mădălinei, judecătorii impunându-mi să mă îndepărtez fizic de lângă clienta mea. Și chiar m-au amenințat în mai multe rânduri că mă vor da afară din sala de ședință, domniile lor tratându-mă ironic și restrictiv atunci când doream să efectuez diverse intervenții juridice în asistarea clientei mele. Chiar au justificat că mă pot da afară din sală pentru că Mădălina nu are nevoie de avocat. Imaginați-vă cum s-ar simți fiecare dintre dumneavoastră dacă ar fi pus în situația de a da o declarație în fața unor magistrați de la Curtea Supremă și avocatul ales de dumneavoastră să vă reprezinte ar fi tratat în felul acesta. Nu v-ați simți profund intimidat, confuz și speriat și ați fi în iminența de a uita ce aveți de spus, chiar dacă ce aveți de spus reprezintă adevărul și realitatea vieții dumneavoastră? Și Mădălina Dumitru a fost bruscată direct de comportamentul magistraților. Ea nu a beneficiat absolut deloc de un comportament deontologic, imparțial, plin de onoare și justețe din partea acestora. În fond, judecătorii efectuează această judecată cu scopul apărării ei, nu? Ori Mădălina a fost practic tratată mai degrabă ca un infractor, ca și cum ea se afla în acest dosar fiind vinovată de vreo faptă penală. I s-a creat o stare de spaimă și de frică permanentă. S-a ridicat vocea la ea, a fost tratată cu duritate și ironie la fiecare propoziție pe care o formula. I se crea permanent sentimentul că tot ce spune, face și gândește este incorect și neadevărat. Vă dați seama în ce atmosferă de spaimă și teroare a trebuit să dea declarație Mădălina? Probând din nou lipsa unei reale competențe juridice, magistrații Curții Supreme au realizat toată această mascaradă ilegală de interogatoriu în ședință publică.
Mădălina a fost nevoită să răspundă unor întrebări legate de viața sa intimă în prezența a zeci de persoane necunoscute. Închipuiți-vă cum s-a simțit Mădălina când în fața unei săli pline cu justițiabili, avocați din toată țara și de toate vârstele, judecătorii Curții Supreme îi puneau întrebări despre viața ei personală, despre școală, familie și mai ales despre începuturile vieții ei sexuale, solicitându-i se de către președintele de complet și procurorul de ședință detalii explicite. Cu toate acestea, Mădălina a reușit să demonstreze magistraților că nu a întreținut niciodată relații sexuale cu bivolarul Gregorian, că în niciun caz nu a fost coruptă sau exploatată sexual de către acesta. La câteva zile după termenul din 23 februarie 2012, am primit un telefon de la prietenul Mădălinei, domnul Remus Lomoș, care mi-a spus că Mădălina plânge tot timpul, stă numai în camera ei, îi tremură palmele și este frică din orice. Pentru justiția română însă adevărul contează mai puțin. Importantă este doar comanda politică de a-l întemnița cu orice preț pe Gregorian Bivolaru. În opinia justițiarilor români, atingerea acestui scop le scuză mijloacele mizerabile și le iartă păcatul de a distruge viața unei adolescente total nevinovată.